Trăia odată într-o căsuță o mamă cu băiatul ei și se bucura biata mamă că era lângă fiul ei. Sărmana fiind credincioasă spunea băiatului mereu: de-a lui sus jertfire sfântă, de patima și chinul său. Astfel crescu băiatul mare, cu mare teamă de păcat. Spunea la toți cu îndrăzneală că dacă crezi vei fi iertat. Ah, cât era de fericită mama lui când îl vedea, că în fiecare zi băiatul cânta mereu și se ruga. Dar el când se făcu mai mare, spunea mămicii cu dispreț: m-am plictisit, eu plec în lume, sunt tânăr, vreau să mă distrez. Îndată plânge biata mamă ca să rămână lângă ea, și în zadare îl ruga frumos ca să rămână credincios. În fiecare zi băiatul cu lumea el își petrecea. La mama lui ce plânge într-una, el nici de cum nu se gândea. Iar mama lui roagă într-una zi și noapte tot mereu, și-avea încredere sărmană că Domnul o va asculta. Dar într-o zi fiind bolnavă, zăcea în pași și se ruga la joc să nu se ducă seara și să vegheze lângă ea. El nici măcar nu vrea să asculte și a plecat nepăsător, căci nu voia ca să rămână de râsul prietenilor. Și a plecat o noapte întreagă, la mama lui nici nu gândea că a rămas plângând sărmană când a plecat de lângă ea. Și când se întoarse el acasă, mama lui îl părăsi și zise sărut mâna: mamă, dar ea nu mai putu vorbi. Se apropie ușor de pat și o privește mai atent. Și iată că pe pieptul mamei observă că e un bilet. Și când desface el biletul, citește ce e scris în el.
Te-am părăsit, eu plec la Tatăl, doresc să ne întâlnim în cer. Strângând băiatul sărutat, brațele care l-au purtat, din frangeda copilărie, ce cu drag l-a dezmierdat. Și zise atunci sărmane mame, eu am fost un copil rău, că nici în ultima secundă nu am vegheat la capul tău. Din clipa asta, mamă dragă, voi sluji Domnului Hristos și ne vom revedea în ceruri, așa cum în bilet e scris. Strângând băiatul sărutat, brațele care l-au purtat, din frangeda copilărie, ce cu drag l-a desmierat.